Ieri eram doar eu și dorul de părinți, de copilărie. Am scris ceva, copiii moldoveni mă vor înțelege. Da, tună în suflet, tună și afară. Îmi amintesc, eram copil, aveam 6 ani. Ce știam atunci? Ce înseamnă dor? Ce înseamnă milă? Cum e să nu apuci să spun iubesc? Să fie prea târziu. Bunele, scumpule, îți mulțumesc. Nu știu oare mă auzi? Eram copil. Aveam tot, mâncare pregătită. Mama acasă, tata acasă. Eram copil. Nu știam. Nu știam că m-am născut într-o țară săracă. Nu știam că bietul moldovean întreaga viață lucrează undeva departe. Își vede copilul o dată în an sau două, de anul nou sau de Paște. 5, 10, 18 ani, copiii pleacă la facultate, părinții de-a veni acasă, dar facultatea cere bani. Bani, mâncare, îmbrăcăminte, chirie. Eram copil, aveam doar 6 ani. Crezi că am știut că îmi vei lipsi cândva copilărie? Mă gândesc la tine în fiecare zi. Eram copil, aveam doar 6 ani. Ieșeam din grădină cu poala plină de cireși și fugeam, fugeam. Departe, zburdam, alergam, acum locul e pustiu. Când îmi amintesc, mă iau fiorii, tată. M-am făcut mare, tată, îmi pare rău, vreau înapoi, duceți-mă înapoi, vă rog. Mai știi, tată, veneai de la cehi. Alergam, veneam, săream în gâtul tău. Tati, tati, ce ne-ai adus? Eram copil, aveam 6 ani. Mai știi, ai fost și tu la fel ca mine. Peste tot, dar nu acasă. Acolo mâncai, acolo dormeai. Acum ai crescut, ești printre străini, străine. Înveți, lucrezi sau ambele deodată. Habar nu am ce faci. Spune-mi câte n-ai da să te strige mama la masă măcar odată. Să te strige. Te doare? Taci. Nu intru acum în politică, dar bă, fraților, moldoveanul, Cehia, Rusia, nu pleacă acolo la odihnă, dar pleacă fiindcă e greu. O viață are omul pe pământ și aia violează așa cum poate ea. Nu știu. Nu-și vede copilul, muncește într-un frământ. Vorbesc de oameni simpli, precum familia mea. Mamă, tată, m-ați crescut. Vă mulțumesc, sunt educat. Știu, multe v-a durut, dar nu mi-ați spus niciodată. Așa de repede trece timpul, imediat fac 14 ani. Îți imaginezi, mamă? Mă doare, vă văd din ce în ce mai rar. Acum ne vedem, fac poze, le păstrez. Văd copiii fericiți, eu le înțeleg bucuria. Ambii părinții sunt alături, aș vrea și eu să fiu fericit, dar nu pot. Ies afară, strig, mamă, tată, nimeni nu răspunde. Stau, doar și rămân cu amintirile, privesc pozele îngândurat. Eram copil, aveam doar 6 ani. Nu știam că m-am născut într-o țară săracă. Hei, Moldova, sper să se găsească un om care să-ți schimbe al tău viitor. Eram copil, aveam doar 6 ani. Aveam tot, mâncare pregătită, mama acasă, tata acasă. Mamă, tată, mi-e dor. Eu vă iubesc.